Hei, salut și bine v-am regăsit la un nou video. Vom juca Among Us. Vreau să începem o serie și de Among Us. Scuzați-mă. Ok, online. Started. Okay. Ahoj. Să dea și start. Să dăm live. Este cu toți acolo. Crewmate time, odată impostor. Filmează. Cum ar fi să nu filmeze? Aici mai aproape. Get body reported. Cafeteria. Orange my friend. Voted orange. Cum adică voted orange? Boy. Skip, he left. Bine, skip. Orange a zis că este impostorul, să vedem dacă este să voteze odată 1-1-2. Mai sunt vreo 20 de secunde, deci hai că putem aștepta. Așa. L-am votat pe Purple. Să-și doară pe că să se audă niște chestii nasoale. Ok, cred că s-au auzit, nu știu sigur. Crezi că am pus security. Nu, în cafeteria. Deci omul ăla, adică Orange, cum s-a gândit să dea el kill-ul în cafeteria? Pe acolo trec și mai mulți oameni. Adică player, adică știți voi. Mi-am pierdut aproape tot timpul cu firele alea. What? Crezut că nu se aude nimeni. Ok. Deci nu mai zic nimic pentru că nu mai am. Și cred că în alte videoclipuri o să fiu mai hide. Dezbatere. Un electrical. Elec. Purple sas. Voted purple. Coin. Hai că-l votez și eu pe coin. Mai 30 de secunde putem aștepta și noi măcar. Security-ul îl cheamă Purple. Băi, dacă nu este el, este Purple.
Dacă nu este purple, este el. Adică acum n-am înțelegeți voi. Hai să vedem. Not. Purple. Dau eu imagine să nu. Și acum am dat sabotaj la în cealaltă parte Horsey. Faci un kill și a câștigat. Două, adică. Mă duc acum la emergency. Nu mă mai intere, nu mai stau la nimic. Emergency meeting, purple. Băi, băiatul. Cum adică? Purple. Purple. Purple, not. Purple. Me. Not purple. Mă dai pe mine afară. Dacă nu este, doamne, purple de apă. Nu s-au vorbit foarte mult. Deci ăștia nu vreau să voteze. Hai măi, votați. Așa. Ok. Hai să scrieți că dacă nu este purple, sunt eu. An impostor. Normal. Păi normal. El a spus că e purple și purple a spus că e el. Și l-am votat pe Cain. Hai să ne stegăm aici. Yes. Hai mă, veniți să și voi odată. Hai că dau live. Hai la steg. Live pentru că ei nu mai intră. Și nici din nou nu am băgat din greșeală. Acest minigame. Stop. Hai, vreau să mă bag pe hartă la stop. E-mail. Nu pot să mă bag pe e-mail. Stai că schimb și eu numele. Mamă, pe o viteză impostor moară din prima. Să sperăm că suntem noi. Hai mă, tot roommate. Vreau și eu odată impostor. Doar 2 task-uri. Bă, îți bați joc de mine. Deci, doar 2 task-uri. Și cu viteza asta ajung din prima la ele. Și doar 2 task-uri. Scuzați-mă de sunete. Și nici nu se pune pe bară. Cel mai urât match ever. Băi, și impostorul n-a putut să facă și el un kill. Băi, numai cu ăsta. Da, eu nu mă duc la ele. Pentru că oricum dau eu. Ban. Să mă baneze ei. Privat. Am intrat pe privat. Haide, impostor, te rog. Haide, măi, crewmate, doar crewmate. Crewmate-ul. What? Am mai făcut eu task-urile astea din prima dată. Stai să fac aici.
Băi, fix la terminate. Ce nu văd? Hai, scăpăm și noi. Păi, cred că o să costăm un pic de Brawl Stars. Am furat un cont. Și nu știu dacă încă nu mă lasă să mă bag pe el, dar de furat mi l-am furat. Hai măi, start. No. Crewmate. Haide măi că știam că sunt crewmate. What? Cât ghinion. Toate tascurile în electrical. Acum să nu fie acesta impostorul. Pentru că am doar tascuri nasoale. Boi, deci doar în electric. Și deja au murit atât. Filmez. Bun. Voi pune pauză până când vei cădea impostor. Ok, am căzut impostor. Deci vă dacă ok. Iată. Am căzut iar impostor prima dată în viața mea. Ok. Am mai căzut eu impostor. Mulțumesc. Să ne terminăm task-ul pe care nici măcar nu-l avem. Deci putea să dau o bucată. Băi, am fost și eu odată impostor. Totul nu mă... Bun. Da, eu am orange. Să ne punem la ese, nu? Să ne punem aici. Poate să stecuiesc, poate nu. Besta. Bine, mă. Ok. Sunt și eu impostor. Haide să ne facem tascurile. Haide. Vreau să dau un sabotaj la reactor din prima. Băi, trebuia mai bine la oxigen. Pentru că acolo trebuie să scrii codurile. Și este mai greu. Și de acum un kill. O să închid la security. Din cafeteria. Hai să vedem și ne spune că este. Red vent. Kill them friend. Yellow, scrie yellow că yellow. Cum? Păi, votează și tu odată. Că acesta este impostorul. Deși android ăsta, care sunt eu. Băi. Cum arată de că mi-a fost corect pe el? Și acum dacă fac doar 2 kill-uri. Uite.
Că e... Nu, că... Băi, nu. Serios că ne-am închis. Acum, dacă... Da, acum am dat afară. Nu avem șanse. Doar dacă dădeam calipierul meu un sabotaj în cealaltă parte a hărții, o veneam o la celălalt mai depărtat, mare kill și după aia o închid acolo unde i-am dat eu și da. Vom mai băga un mergi. Mai filmează, ok. Haide mă, că și ne băgăm pe altă hartă. Cum merge? What? Nu știu cum mergea. Crewmate, hai, că am jucat de 2 ori la rând de impostor. Intrați în admin. Aici. Avem task acolo. Emergency meeting. Hai să vedem. Că este black. Îl votez pe black. Și că era scan. Bine. Păi să dai emergency meeting pentru asta. Să zici că am scan. Nu dai emergency meeting când a început meciul. Ai scan? Îi scan. N-ai scan? N-ai scan. Îi faci mai încolo, nu. Emergency meeting când a început meciul. Pentru că votează toată lumea. Și cam nasol. Da. Avem băiatul. A gândit-o. Omul. Și acum acela, cred că face self. Da. Oricum este Kansas Brown. What? Și că ăla, dar ăla. Și că e Lucky. E green 50. Haide. O să se audă niște chestii, cred. Acum doar cred. Ok. Îl dau fără pe albasa. Este impostor. Yes, bun. Și scuzați, m-am greșit eu. Este Alev. Hai să-l urmărim. De fapt, stai că și eu trebuie să fac asta. Security.
Ca fantomă le faci mai ușor. Păi stai că... Cred că se aude niște chestii. Domnul Florul a dat un kill. Stați, mi s-a părut mie sau chiar a dat un kill? N-a dat. Și... Stați că nu mai știu cine este impostorul. Albe, Benele, Gel, Green, Mavi. Ok, meciul ăsta îl vom câștiga. Adică o să câștig pentru că... Nu. Băi, băiatul. Cum? Scuzați-mă de mesaj. Avem. Ok, le-a strivit acolo. Emergency meeting. Să vedem ce scrie ei. Pierde. Ok, cam atât a fost acest episod. Dacă mai vreți episoade din astea, lăsați acolo un mare like. Dacă sunteți noi pe canal, abonați-vă. Și cam atât de spus. Pa, pa!